Primăria municipiului Piatra Neamț a organizat miercuri 8 noiembrie ultima licitație pentru închirierea spațiilor comerciale din piața agroalimentară El Sfântul Gheorghe. Situația spațiilor rămase libere, cât și prețurile minime și maxime la care au fost adjudecate sunt următoarele. Pentru zona legume-fructe au fost scoase la licitație 150 de tarabe, 92 pentru comercianți, au rămas 21 libere, 58 destinate exclusiv producătorilor, au rămas 29 libere. Prețul de judecare, cel mai mic a fost 12,13 lei pe zi, iar cel mai mare a fost de 53,45 de lei pe zi. În zona lactate au fost scoase la licitație un număr de 22 de boxe, fiind adjudecate toate. Prețul cel mai mic este de 1337 de lei pe lună, iar cel mai mare de 2647 de lei pe lună. În zona carne au fost scoase la licitație 27 de spații, fiind adjudecate toate. Prețul cel mai mic a fost 3158 de lei pe lună, iar cel mai mare de 6796,3 lei pe lună. Pentru zona pește au fost scoase la licitație 7 boxe. Prețul oferit a fost de 4851 de lei pe lună pentru fiecare. Pentru zona de panificație au fost scoase la licitație 20 de spații și au fost adjudecate doar 12. Cel mai mic preț oferit a fost de 1047,38 de lei pe lună, iar cel mai mare preț a fost de 1624,8 lei pe lună. Pentru zona fast food au fost scoase la licitație 2 spații, unul la parter și unul la etaj. S-a licitat doar pentru spațiul de la parter în suprafață de 137 metri pătrați, prețul de adjudecare fiind de 27.700 de lei pe lună. În zona agroalimentară au fost scoase la licitație 40 de spații, din care au rămas libere 25. Prețul minim oferit a fost 8.848 de lei pe lună, iar prețul maxim a fost 935 de lei pe lună. Conform regulamentului aprobat de Consiliul Local, spațiile rămase libere vor fi scoase la licitație după 5 zile de la prima licitație. S-au încheiat licitațiile pentru toate spațiile, în urma cărora s-au ocupat 80% dintre spații. De luni, câștigătorii pot încheia contractele și pot prelua spațiile. Pentru diferența rămasă, se va organiza o nouă procedură de licitație, iar până la finalizarea acesteia, tarabele rămase se pot închiria cu ziua. Îmi mențin termenul estimat pentru deschiderea pieței, sfârșitul lunii noiembrie, a declarat primarul Dragoș Chitic.